Ionopod Kivanok, dragilor. Am reușit să reformatez telefonul, după cum vedeți. Voi instala un joc și haideți să dăm drum la un joc. Probabil horror, probabil vedem. Un bas simulator, ceva. Sau un joc mai șmecher, de exemplu, sunt comentarii. Deci în comentarii foarte tare este jocul, vă rog, descărcați, este cel mai bun joc făcut în 2020. Noi să zice unul. Bă, eu practic l-aș descărca să văd și eu să fac un video ca lumea, cu mașină, cu ceva, cu, știi? În primul rând, vreau să vă mulțumesc că sunteți bine. Nu uitați să vă dezinfectați, să alungăm virusul ăsta, v-am spus eu, sunt în izolare până pe 7 adică martie. S-a instalat foarte repede acest joc, adică what the fuck. Haideți să vedem care este faza. Dă-te mai aici, așa. English, normal că e English, că așa înțeleg mai ușor, știi, cât de cât. Da, îmi apare, nu știu ce mi-apare asta. Sunt curios dacă este la fel, adică în magazin Play, dacă nu, să știi că ne-am luat o mare țeapă, sper să nu. Hai să vedem. Mini Cooper. Start. Ok. Garajă. Ok. Wow, super, da. Avem aici ce? Avem un Romeo. Mercedes. Avem un Romeo. Păi hai mă să luăm un Romeo, nu? Hai ce tare. Prefer Mini Cooper. Să dau la asta. Bă, pentru în aparent mi se pare o foarte bună fază. Ok. Dăm prin. Stai, ce manual, automat, manual, așa, totul e bine. Eu practic trebuie să depășesc, am înțeles, deci jocul e super. E super și direcția e super, îl recomand, deci e super tare. E super tare, îl recomand jocul.
E sensibilitatea cam proastă și nu iau curbele de extraordinar de bine, dar pot să zic că e super tare jocul, e chiar super tare, adică uite că hop. Ok, 22 de secunde. Eu sunt pe timp. Ok, gata, să treci. Bă, Mini Cooper-ul ăsta fuge, nu gluma. Ești de tener de prost. Nu cred. Misiune complet. Ted. Haideți să vedem. Deci dacă mai vreți jocuri șmechere cu Jaguar, să spuneți că Jaguar vă dă jocuri. Unde este butonul ăla de X al reclamei? Pe bune, trebuie să aștept să termine reclama. Singura fază care mă supără la asta, reclamele. Pe bune, încă unul? Acum mi-arată să joc eu. Bă, tu crezi că vreau să joc? Mă, eu vreau să intru în jocul meu. Nu vreau. M-am zis, nu vreau. Stați așa că am văzut un X. Da, să se dea și bara asta la o parte. Haide. Microfon, spațiu de stocare, bun venit la Game Boosted. Ce legătură are asta cu aia? Așa. Dăm așa, e next. Level 1. Expert. Mai meniu. Haideți să vedem ce am făcut. Bă, jocul este bun, nu pot să zic nimica. Play. Ce că am pornit. Deci și așa se joacă. Pregătiți-vă! Se apropie ceva! Ceva special! Da, cam atât cu acest episod. Mă voi întâlni, ne întâlnim data viitoare. Pa, pa! Nu uitați să vă abonați și o să jucăm un alt joc după.